Sunt un simplu bibliotecar din Petroșani care a dorit să transmită câteva mesaje prin noturile sale. Unul dintre ele este acela că fiecare dintre noi poate să își depășească zona de confort. Bine, să începem! Sunt foarte, foarte emoționat pentru că chiar în acest moment s-a terminat ședința tehnică pe care am avut-o cu oficialii acestui înot la ora 3 dimineața. Voi lua startul în această cursă cea mai specială din viața mea. Este vorba de traversarea înot a Mării Galilei. Sunt emoționat, dar în același timp foarte, foarte încrezător. Și au fost două etape ale înotului. Prima etapă a fost etapa nocturnă a înotului, pentru că am plecat foarte devreme, puțin după ora 3 dimineața, deci am prins câteva ore de înot nocturn, după care a răsărit un soare foarte, foarte puternic, mars foarte mult și am făcut un pic de insolație în acea noapte. Au fost 11 ore și 46 de minute de înot oficial. Fetele mele m-au ajutat foarte mult. Pentru mine a fost o experiență foarte interesantă, pentru că pentru prima oară am fost pe barca de suport și mi-a plăcut foarte mult că am putut să fim acolo. Yeah, I'm hungry. Deci echipa mea de suport m-a hrănit și bineînțeles că a și ținut legătura cu lumea întreagă prin comunicarea pe care Flavia a făcut-o foarte, foarte bine pe rețelele de socializare și cu reprezentanții presei. A fost un model foarte bun pentru mine încă de când eram mică, un model demn de urmat și sunt foarte mândră de el și da, mă gândesc la toate rezultatele lui și încerc și eu să îi calc pe urme. Am în spate 9 ani de carieră la înotul în ape deschise și am înotat în diverse locuri ale lumii, făcând chiar câteva înoturi cu totul speciale, premiere mondiale, dar acest înot în Marea Galilei este ultimul înot și cel mai special datorită încărcăturii spirituale a locului. Sunt bibliotecar din anul 2006, m-am angajat în această bibliotecă atunci când aveam 30 de ani și pentru mine acest loc este absolut special, pentru că această clădire a fost dată în folosință exact în anul nașterii mele, 1976. Nu am avut întotdeauna o înclinație spre literatură, dar după ce m-am angajat aici, evident că vrând nevrând a trebuit să citesc mai mult.
Cărțile au fost și sunt în continuare o sursă de inspirație pentru oricine le deschid. Și uite așa a și început marea poveste a vieții mele cu notul de nape deschise, după ce am găsit niște informații deosebit de interesante într-o anume carte. Este vorba despre un soldat din armata franceză care în urma bătăliei de la Waterloo a rupt rândurile și s-a aruncat în apele reci ale canalului Mânecii și a început să noate de nebun spre Franța. Apoi am pus în balanță, mi s-a născut ideea ce ar fi să avem și un român care să traverseze canalul Mânecii. Înainte de a lua marea decizie, bineînțeles că am simțit nevoia să mă consult cu anumiți oameni competenți care au avut un rol important în viața mea și aici mă refer la antrenorul meu, la profesorul meu Ioan Cordea, care și este specializat pe natație. Și atunci am spus, sigur că da, vei putea și hai să începem să ne corectăm stilul de not. Prima dată mi-a dat de gândit, pentru că eu știam că am cum în noată, însă știindu-l cu o voință deosebită, adică ieșită din comun, l-am încurajat, am spus că poate. Și am anunțat lumea că în premieră națională voi ataca în not canalul Mânecii. Am început să mă antrenez foarte serios în lacurile de prin prejur, mai exact în lacul Știurț din Petroșani, care se află chiar în spatele casei mele la doar 500 de metri. Acolo am petrecut ore și ore de înot înainte de a începe marile traversări ale lacurilor din România. Deși am fost foarte încrezător și foarte bine antrenat, nu am reușit să traversez din prima încercare acest canal al Mânecii. Deci nu e chiar așa de simplu, pentru că una e să înnoți și alta e când ajungi în mare și tot înnoți, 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 adică repeți un ciclu de brațe și de picioare de zeci de mii de ori. Poate chiar de sute de mii de ori. Această traversare este deosebit de periculoasă. E bine de știut faptul că 8 persoane au decedat efectiv în timpul acestei traversări a canalului Mânecii, ceea ce, bineînțeles, că și-a pus o amprentă asupra mea. Pare ușor de spus, ce putem toți să facem ceea ce au făcut Avram, chiar dacă se antrenează, dacă nu au această încredere și nu au această gândire de învingători, chiar dacă înnoată și mai bine decât Marius, să înnoate de două ori mai bine, nu vor reuși dacă nu vor munci cu stăruință. Și când e mai greu, atunci trebuie să te antrenezi, nu când ți este ușor sau te simți bine, când nu te simți bine. Și noi am avut momente de slăbiciune. Dar, într-un final, din a patra încercare, după 17 ore și 54 de minute de înot în continuu, am reușit să înfig steagul României pe țărmul din Franța. Bravo! Am început să-mi împing limitele în continuare după ce am traversat canalul Mânecii, pentru că am observat că ceea ce fac găsește o rezonanță în sufletele oamenilor din jur. Mai în glumă, mai în serios, prietenii îmi spun: bă, ai grijă ce mai citești pe acolo, pe la bibliotecă, că te pomenești, că mai faci iar altă trăznaie, cine știe ce aventură. Și așa s-a și întâmplat. În anul următor
am recitit Pilotul de pe Dunăre a lui Jules Verne, o poveste absolut fabuloasă, și m-am gândit eu că ar fi fain să dăm viață acestui roman, dar nu cu barca, ci în not, să înot tot cursul Dunării de la izvoare la vărsare, pentru că am dorit să arătăm colegilor de continent și lumii întregi că ADN-ul românesc este puternic. Dunărea este specială, este al doilea fluviu ca lungime din Europa, străbate 10 țări și 4 capitale, izvorește din pădurea neagră din Germania și se varsă în Marea Neagră printr-o deltă unică în lume. Au fost câteva mari fluvii ale lumii înotate de câțiva înotători, dar cu costum de neopren. Iată încă un motiv în plus pentru români să fie mândri că s-a realizat acest lucru, această premieră mondială, pentru că nimeni n-a mai înotat un fluviu fără costum de neopren. Este mult mai greu fără costum de protecție, pentru că nu ai aceeași flotabilitate, nu ai aceeași alunecare pe apă, viteza de deplasare nu este ca și în cazul costumului de neopren și, cel mai important, nu ești deloc protejat termic. În ultima parte a traseului, după ce eram epuizat cu 10 kg mai ușor, distanțele deveniser din ce în ce mai mari și la un moment dat chiar am avut aceste gânduri de renunțare într-o seară, dar dimineața m-am trezit alt om cu bateriile încărcate, atât fizice, dar mai ales mentale. Nu este puțin lucru, tocmai datorită faptul că e foarte, foarte multă apă și rămâi tu și gândurile tale în apa respectivă. Și nu e vorba că înnot o jumătate de oră sau oră, e vorba de ore în șir, timp în care se pot întâmpla foarte multe lucruri. M-am simțit foarte bine după ce am reușit să ajung la kilometru zero al Dunării, deoarece aveam în spate deja 89 de zile de înot în continuu, fără nicio zi de pauză, cu tot felul de dificultăți, dar și bucurii, și bineînțeles că încărcat de toată acea tensiune și emoția momentului, m-am pus în genunchi și m-am rugat lui Dumnezeu, mulțumindu-i pentru toată puterea pe care mi-a dat-o să duc la bun sfârșit acest proiect. Nimic nu se realizează fără muncă, dar iată, și fără anumite sacrificii. Am părăsit familia pentru perioade destul de lungi de timp. Este unul dintre prețurile pe care trebuie să le plătesc într-o realizare a unor lucruri mărețe. Eu cred că ar trebui să fie modelul meu, pentru că atunci când mă gândesc la el, simt că pot și eu. Cred că oricine are nevoie de modele, românii nu duc lipsă de modele. Am venit și o să aduc încă o mică încredere în forțele noastre proprii. Cu siguranță, în momentul în care voi transmite în continuare mesaje și oamenii se schimbă cât uși de puțin și prin ceea ce fac eu, consider că este misiune îndeplinită. Multă lume mă mai întreabă, mai lucrezi la bibliotecă? Și da, răspunsul este da.
continui să rămân același om simplu, sunt un om simplu în continuare. Mi-ar plăcea ca toată lumea să înțeleagă faptul că dacă un bibliotecar, un simplu bibliotecar a putut să facă lucruri mărețe prin determinare, prin credință, prin foarte multă muncă, eu cred că oricine poate să facă lucruri mărețe, nu neapărat la înot, ci în orice domeniu de activitate. Dar trebuie să se îndeplinească cel puțin o condiție: să crezi cu adevărat.